Sunt nevoit să fac acest intro diferit, deoarece trebuie să îți spun că acesta este primul videoclip de pe canalul Puls Zero, pentru care am folosit inteligența artificială în crearea părții grafice. Poate mai sunt lucruri de îmbunătățit, dar cu timpul, atât eu cât și ea vom evolua. Așa că, fără alte detalii, începe un nou episod din seria Top 10. Vizionare plăcută! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pentru o experiență înfiorătoare, recomand să folosești căștile cu volumul la maximum. Salut, om bun și nebun, dar mai mult nebun, și în mod special pe toți fanaticii de pe noul site pulzero.com. În acest episod din seria Top 10 vreau să îți prezint clasamentul poveștilor de groază diferite. Atenție! Te uiți pe pulsul tău. Locul 10. Vârsta copilului. Fiica mea m-a trezit aseară în jurul orei 11. Soția mea și cu mine m-am luat-o de la petrecerea de ziua prietenei sale, Andreea. Am adus-o acasă și am pus-o în pat. Soția mea s-a dus în dormitor să citească, în timp ce eu am adormit uitându-mă la nu știu ce prostii pe la televizor. Tati? Tati, Tati! mi-a șoptit, trăgându-mă de mânica cămășii. Ghicește câți ani voi împlini luna viitoare? Nu știu, frumoasă, am spus în timp ce îmi puneam ochelarii. Câți ani? A zâmbit și a ridicat 4 degete. Acum este ora 7 dimineața. Soția mea și cu mine încă suntem treji cu ea de aproape 8 ore, dar încă refuză să ne spună de unde le are. Locul 9. Războinicul lui Dumnezeu. Dacă există Dumnezeu, de ce mai este rău în lume? O întrebare obișnuită, dar greșită, deoarece, chiar dacă nu vezi, există un echilibru. Lumina și întunericul, binele și răul. Fără unul, celălalt nu poate exista. Dacă această teorie este adevărată, atunci întrebarea corectă ar fi: de ce nu face nimic Dumnezeu împotriva răului? Bineînțeles că luptă împotriva răului, neîncetat. Eu sunt Abaddon, unul dintre cei mai sfinți și drepți îngeri ai Domnului. Cutreier pământul și lupt împotriva răului în numele lui Dumnezeu, ucigând monștri despre care nu ai vrea să știi niciodată. Îi zdrobesc complet pentru ca tu să poți dormi noaptea. Voi, oamenii, nu aveți idee câți dintre voi trăiesc datorită muncii pe care o fac eu. Dar cum rămâne cu Stalin, Hitler, Ted Bundy, Jack Spintegătorul? Ei bine, aceștia sunt cei mici pe care a trebuit să-i las în viață pentru echilibru. Cei pe care îi distrug sunt prea oribili și josnici ca să supraviețuiască. Amuzant este că
Deși aș paria că nu ați auzit niciodată de numele Abaddon în vreun text religios, pun pariu că ați auzit de mine. Sindromul morții subite. Nasugari. Da, îi omor înainte să devină monștri. Așa că mulțumește-i Domnului că încă există viață pe pământ. Locul 8. Curajoșii. Uite că vin din nou. Cei curajoși. Încă o noapte de Halloween, iar copiii sunt din nou aici pentru a-și dovedi curajul. Podeaua casei vechi scârție sub adidașii lor. Mai e doar o jumătate de oră până la miezul nopții, așa că trebuie să lucrez repede. Încep cu lanternele lor, suflând ușor în ele, astfel încât să pâlpâie. Dar acest lucru nu face decât să iasă închicotit. 15 minute până la miezul nopții. E timpul să mă grăbesc. Mă ridic spre tavan și îmi transform corpul în carne. Fiecare celulă este în flăcări. Nu mi-au dat de ales. Îmi forțez picăturile de sânge să mi se scurgă din nas. Dar băieții de jos nu observă. Bat în tavan, dar ei nici măcar nu se uită în sus. Credeam că locul ăsta ar trebui să fie bântuit, spune liderul. Ce glumă! 5 minute până la miezul nopții. Nu mai am timp. Cu ultimele mele forțe țip atât de tare încât în sfârșit se întorc să se uite la mine. Îmi place să cred că am făcut un spectacol bun. Mă legăn pe un ștreang invizibil, iar sângele îmi curge acum din gură. Câteva picături curg pe un slăbănog. Băieții țipă și fug în noapte. La timp. Sub mine aud cum se întoarce diavolul. Dezamăgirea vizibilă. Într-o zi voi da greș. Băieții vor fi prea curajoși, iar eu nu-i voi speria la timp. Locul 7. Cei 3 demoni. Tu nu știi cine sunt, dar eu te cunosc foarte bine. Sunt unul dintre cei 3 demoni care ți-au fost atribuiți la naștere. Vezi tu, unii oameni din această lume sunt destinați pentru măreție, destinați să trăiască o viață fericită și împlinită. Mă tem că tu nu ești unul dintre acești oameni. Iar datoria noastră este să ne asigurăm de asta. Cine suntem noi? Oh, da, desigur. Ce nepoliticos din partea mea. Permite-mi să-ți fac cunoștință cu noi. Rușinea este fratele meu mai mic, demonul de pe umărul tău stâng. Rușinea îți spune că ești un ciudat, că acele gânduri pe care le ai nu sunt normale, că nu te vei integra niciodată. Rușinea ți-a șoptit la ureche atunci când mama ta te-a văzut masturbându-te. Rușinea este cea care te face să te urăști pe tine însuți. Frica este deja pe umărul tău drept. Este fratele meu mai mare, la fel de bătrân ca și viața însăși. Frica umple fiecare colț întunecat
cu diavol reali. Transformă fiecare străin de pe o stradă întunecată într-un criminal. Frica te oprește să-i spui iubitei tale ce simți. Îți spune că e mai bine să nu încerci decât să lași oamenii să te vadă că eșuezi. Frica te face să-ți construiești propria închisoare. Dar cine sunt eu? Sunt cel mai rău dintre demonii tăi. Dar tu mă vezi ca pe un prieten. Te întorci la mine când nu mai ai nimic altceva. Pentru că eu trăiesc în inima ta. Eu sunt cel care te obligă să înduri, cel care îți prelungește chinul. Eu sunt speranța. Locul 6. Ochii. Am cumpărat o casă la munte, în micul sat Țintaș, din județul Buzău. Știu, ironic, dar afli imediat de ce. Casa era ieftină, dar cel mai important era că simțeam nevoia să plec din oraș. Cu câteva luni în urmă, am fost ținta unui criminal. Deși reușisem să îl arestez, nu puteam scăpa de senzația că ochii, da, m-ai auzit bine, toți ochii mă urmăresc în permanență. Simțeam că sunt ochi peste tot, acasă și pe stradă, așa că am decis să mă mut la țară, într-un loc cu mai puțini oameni, doar pentru a fi mai liniștit. Casa în sine era mare și oarecum veche, dar în rest foarte primitoare. Agentul care mi-a prezentat casa fusese obligat să menționeze că un criminal în serie locuise aici în trecut, motiv pentru care casa era atât de ieftină. Nu știu de ce am norocul ăsta. Cu toate acestea, atât el, cât și mai târziu vecina mea de alături, Maria, mi-au spus să nu dau importanța acestui gând. De atunci, alți 4 proprietari locuiseră în casă. Toți erau foarte mulțumiți de ea. Îmi plăcea casa. Mobilierul era frumos, patul și canapeaua confortabile. Locuitorii din Țintaș erau prietenoși, aducându-mi tot felul de bunătăți, unele proaspăt coapte, sau invitându-mă la cină. Întâlnirile, spuneau ei, erau cheia pentru a se asigura că toți cei care locuiau în Țintaș să se simtă bine, fericiți și să le placă. Totuși, după o săptămână, am încetat să îmi mai placă. Sentimentul că cineva mă urmărește a revenit, mai rău decât înainte. Am încercat să-l ignor, dar am început să nu mai pot dormi. Aveam cearcăne și am început să casc aproape la fel de mult ca și cum aș fi respirat. Maria a fost destul de amabilă să mă lase să stau în casa ei câteva nopți. În acest timp am auzit legenda lui Grigore Uruc, criminalul în serie care trăise în casa mea. Deși nimeni nu știe numărul exact al crimelor sale, Grigore era un bărbat cu un caz extrem de sever de narcisism. Legendele spun că nu putea să adoarmă dacă nu se simțea privit. În cele din urmă a fost arestat pentru că a pus o sperietoare de ciori care să-l supravegheze în timpul nopții. Numai că nu era o sperietoare.
Grigore omorâse o fată de 17 ani, doar pentru a-i pune cadavrul să se uite la el. Povestea mi-a dat fiori, iar după ce m-am dus acasă, am simțit că erau sute de perechi de ochi care mă priveau, indiferent unde mă întorceam. Astăzi, însă, a fost prima zi în care am acționat. Pregăteam micul dejun, când am simțit ochii. Instinctiv, de frică, am aruncat cuțitul de bucătărie, care s-a înfipt în perete. Când l-am scos, m-am trezit că mă uit la o pereche de ochi, murați în formol. Mă uit de ore întregi cum poliția scoate peretele de gips carton din casa mea. Până acum, au găsit 132 de perechi de ochi în borcane mici de sticlă. Cel mai înspăimântător lucru este că fiecare dintre ei încă se holba la mine. Locul 5. Ce nu știi despre morți? Nu vreau să par răutăcios, dar morții sunt destul de proști. Întotdeauna i-am văzut. Când eram mic, toată lumea credea că vorbesc cu prieteni imaginari. După câțiva ani, când i-am auzit pe părinții mei vorbind despre un psiholog, mi-am dat seama cu ce vorbeam. Vedeți? Fantomele nu au tendința de a-și da seama că sunt moarte și nu arată ca în filme, ci ca noi. Sunt destul de deștept pentru un copil de 13 ani, așa că am început să observ anumite tipare pentru a le deosebi de cei vii. Erau puțin distanți față de oamenii vii sau îi vedeai cum încercau să vorbească cu oameni care nici măcar nu îi observau. Unii dintre ei își dădeau seama că sunt diferit, că i-am observat. Ca tipul ăsta pe care l-am văzut ieri după școală. Sunt băiat mare acum. Vezi? Nu mai am nevoie de părinții mei să mă ia. Casa e la o plimbare scurtă. Stătea departe de ceilalți părinți. Nu vorbea cu ei. Doar se holba la mine. Așa am știut că era una dintre fantome. M-am dus la el, i-am spus că știu ce este și l-am întrebat cum aș putea să-l ajut. Nu mi-amintesc prea multe după aceea. Cred că din cauza a ceea ce s-a întâmplat dimineață. Jos, părinții mei plângeau. Am încercat să vorbesc cu ei, dar m-au ignorat. Probabil că au murit cumva noaptea trecută. Uneori, fantomele noi nu vorbeau cu mine. Tocmai au sosit niște ofițeri de poliție și reporteri. Nici ei nu vor să vorbească cu mine, doar cu părinții mei. E ciudat. Nu am mai văzut atâtea fantome împreună până acum. De ce nu vrea nimeni să vorbească cu mine? Locul 4. A doua venire a lui Isus. În anul 2024, Isus s-a întors pe pământ. A făcut minuni și a vindecat bolnavi. Nu a existat nicio îndoială cu privire la autenticitatea lui. Apăruse la toate națiunile deodată. Toți au crezut. Toți s-au închinat lui.
câțiva ani mai târziu, după această perioadă a istoriei noastre cunoscută sub numele de Epoca Păcii, el ne-a spus o pildă. Poate că cea mai importantă dintre toate. După care ne-a avertizat că cerul era aproape plin. Nimeni nu ajunsese în iad în timpul acestei epoci. Mai rămăsese un număr fix de locuri, iar paradisul va fi închis pentru toți cei care vor muri după închiderea porților. Atunci au început sinuciderile în masă. Să-ți iei viața, ne spusese el, nu era un păcat dacă mori ca un om pios. Iar cursa a început. Ne privea și era mulțumit. După care ne-a spus că pleacă, că obiectivul său a fost îndeplinit și că se va întoarce acasă. După care s-a deschis pământul, iar el a coborât. Locul 3. Grupul de sprijin. Recunosc, sunt un ticălos. Sunt și leneș. Sunt aici doar pentru a găsi idiotul. Pentru că aproape întotdeauna există un idiot. Acest grup de sprijin este destul de tipic. Ne-am întâlnit online. Am decis un loc liniștit și acum stăm toți cu picioarele încrucișate într-un cerc. O adevărată porcărie. Andrei preia conducerea, turnând tuturor o ceașcă de ceai în timp ce începe să vorbească. Eu sunt Andrei. Puteți să vă beți ceaiul, dar numai după ce explicați de ce sunteți aici. Încep eu. Andrei ne spune că nu a fost niciodată iubit. Înțeleg de ce. Tipul e urât ca naiba. Își bea ceaiul, în timp ce gagica mofturoasă vorbește în continuare. Claudia, spune ea. Părinții mei. Scurt și dulce, fără lacrimi. Trebuie să o admirăm pe Claudia. Probabil că nu e o idiotă. Urmează să vorbească un stresat, un om de afaceri care a falimentat, un drogat și o bătrână bolnavă. Apoi e rândul meu. Sunt un ticălos. Toată lumea mă urăște. Iau o înghițitură zgomotoasă și enervantă de ceai, în timp ce urmează copilul gras cu ochiul vânăt, spunându-și povestea plictisitoare de copil gras. După care stăm cu toții liniștiți, când Andrei se prăbușește. Apoi ochii lui Claudia se dau pe spate și cade în față. Doar puștul gras reacționează. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Ei, ce se întâmplă? Se plânge el. Credeam că ăsta e un grup de susținere a sinucigașilor. Am găsit idiotul. Este, spun eu, după ce am scuipat ceaiul pe care îl țineam în gură. Ei o susțin. Nimeni nu vrea să moară singur, puștule. Oh, cât de alb a devenit, uitându-se în ceașca lui. Place la nebunie. Place la nebunie. Întâlnirile astea cu sinucigașii sunt visul unui sadic. Iar eu nu trebuie să mișc nici măcar un deget.
Ți-am spus că sunt leneș. Locul 2. Ascunsa. Unde ești? Unde ești? Unde ești? Am țipat, panicat, am fugit prin ferma abandonată. Nu o găsesc, nu o găsesc. Nici în casa veche, nici în hambar. Alerg prin ferma goală cu inima în flăcări, dar mă lovesc de un morman de pământ. Mă împiedic și cad în el. Mă ridic și abia atunci realizez. Mă aplec și încep să-mi tărăsc mâinile în mod frenetic. Culeg în continuu pumni de pământ, până când lovesc ceva tare. Lemn. Ești înăuntru? Ești înăuntru? Strig, apăsându-mi urechea pe lemn. Aud strigăte înăbușite. Încep să sap din nou, dar îmi dau seama că durează prea mult. Mă uit prin jur, văd o căsuță din lemn, alerg spre ea și mă izbesc în ușă. Văd o lopată, încă plină de pământ, probabil aceeași cu care am îngropat-o. O iau, alerg înapoi și încep să sap cu un scop precis. Iar cutia din lemn este expusă complet. Arunc lopata și rup scândurile. Ea se uită la mine cu ochii mari, cu ochii mari, cu ochii mari. Legată, cu călușul în gură. Dar în viață, suspin ușurat. Slavă Domnului! Bag mâna în buzunar și scot batista îmbibată deja în cloroform. Mă apropii de ea și îi acopăr fața. Se zbate, leșină. O ridic și o pun pe umărul meu. Ah, la naiba, spune fratele meu geamăn, în timp ce mă întorc la mașină cu un zâmbet mândru pe față. Ai găsit-o? Da, era să câștigi. Râd. În regulă. E rândul meu. Unde ai pus-o? Fac un gest cu mâna și îi arăt zona pârâului. Undeva pe acolo. Dar cred că vei avea o problemă dacă s-a înnecat. Ticălosule, spune el, fugind. Zâmbesc și mă simt împlinit, în timp ce îl privesc cum se îndepărtează. Îmi place la nebunie să joc ascunsa cu oameni. Nu uita, după locul 1 urmează locul 0, pentru că te afli pe Puls 0. Locul 1. Inamicul. Mi-am aruncat trupul în ușă, deschizând-o, sărind peste frigiderul de mult stricat, care servea drept baricadă. Picioarele mi s-au repezit prin cameră și m-au dus în micul hol de pe partea cealaltă. Nu mă puteam opri din a mânca carnea infectată, dar atât de atrăgătoare pe care am găsit-o în frigider, în ciuda duhorii acesteia, după atât de multe zile fără ea. Țipetele de durere
și de milă din jurul meu mi-au stimulat trupul să meargă mai departe și m-au umplut de o energie neașteptată, în ciuda foamei. Eram în război. M-am oprit în fața unei băi mici. Un zgomot. Este ceva în spatele perdelei de duș. Frica mi s-a accentuat și mintea mi-a fost inundată de imagini cu inamicul. Bestii nemiloase îmbrăcate în piele umană, devorând fără discernământ, neacceptând nicio rugăminte și nerespectând niciun argument. Zombi. Totul începuse exact așa cum ne-am imaginat, cu un virus. Și deja e un clișeu. Iar cei infectați deveneau niște bestii cu trupuri contorsionate. Nu mai exista umanitate în ei. Doar o furie absurdă și o dorință primară de a-i consuma pe ceilalți. Generația noastră se pregătise cu o atenție aproape obsesivă. Primul val a fost eradicat cu ușurință, dar cu toate acestea nu eram pregătiți să ne adaptăm. Nu am fost pregătiți pentru creatura pe care am creat-o în momentul distrugerii zombiului notoriu. O creatură cu mai mult tact. Majoritatea zombilor din primul val au fost uciși de aproape, din cauza că atacurile de la distanță nu erau tot timpul fatale. Chiar înainte de epidemie, ne-am antrenat, după care am început să asimilăm infecția cu moartea atunci când venea vorba de zombi. O persoană murea atunci când îi se încețoșau ochii și începea să muște, și nu murea atunci când îi trăgeai un glonț în cap. Noua tulpină a virusului încă controla corpul, dar lăsa alte facultăți, chiar și mentale, în seama gazdei. Poate că puteai să apeși trăgaciul armei asupra unei carcase de corp fără speranță. Poate chiar a celui mai bun prieten al tău, a soției tale sau chiar a copilului tău. Dar ai fi apăsată dacă știai că ar mai fi existat un suflet uman în spatele acelor ochi goi și demenți? Sau dacă în timp ce te atacau, plângeau și țipau în propria lor voce? Deoarece virusul avea nevoie doar de o clipă de ezitare. Și pun pariu că ai fi ezitat. De aceea acum nu puteam decât să privesc cum brațul meu a smuls perdeaua de duș și mâinile mele au ajuns la copilul încolăcit din cadă. Tot ce puteam face era să-mi cer iertare din tot sufletul, înainte ca virusul să-mi folosească gura pentru a smulge bucăți din trupul lui deja însângerat. De ce nu am putut nici măcar să vomit? În timp ce foamea mi se potolea cu gustul de acum dezgustător de familiar al cărnii umane. Eram în război, dar eu eram inamicul. Locul 0. Finalul vieții. Îmi legănam în brațe fiul de 4 ani, dar tot ce puteam face era să ascult cum țipetele din afara casei deveneau din ce în ce mai puternice, intercalate cu sunete de violență, cu zgomote oribile și cu ecoul inconfundabil al mușchilor și al tendoanelor care se opuneau forței care îi sfâșia încet. Totul a început în urmă cu doar 3 zile.
Ceva s-a întâmplat. Acolo. În lume. Și înainte de a primi măcar vești despre ce se întâmplă, se pare că jumătate din lume a dispărut. Poliția și armata nu au reușit să o oprească, rezistând atât de puțin încât este greu de știut dacă chiar a fost o rezistență. Nu a existat nicio țintă centralizată, nicio modalitate de a folosi cele mai puternice arme ale noastre, nu fără a ne incinera în acest proces. S-au revărsat peste tot în lume, parcă a început de oriunde, de peste tot. Aud bătăi în ușa de jos și țipetele oamenilor măcelăriți, incapabili să opună o rezistență adecvată unei asemenea forțe. Nu trece mult timp până când bătăile fac loc așchiilor și zgomotului de lemn care se sparge. Sunt în casă. Nu trece mai mult de o clipă sau două până când ușa de la dormitor începe să tremure. Lucrurile pe care le-am îngrămădit în ușă o fac să reziste. Deocamdată. Dar știu. În mod realist că vor reuși să treacă prin ea. Continui să îl legăn pe copilul meu, pe fiul meu, încercând să-l calmez cu vorbe calde și calme șoptite la ureche, în timp ce plânge. Bătaia crește în forță și volum, iar cadrul începe să crape. Îmi pun fiul în poală, cu spatele la pieptul meu, și îi mângâi capul cu ambele mâini, din vârful scalpului, în jos, peste urechi, așa cum am făcut-o de când era bebeluș. Exact așa îi plăcea lui. Efectul este instantaneu. Plânsul lui disperat se liniștește până la o serie de suspine și sughițuri, iar trupul lui micuț se strânge de mine de frică. Continui să vorbesc calm, să-i mângâi capul. Comportându-mă ca și cum nimic nu ar fi deplasat, ca și cum nimic nu ar fi în neregulă. Cu o încetineală chinuitoare, într-o cadență inversă în sunetul de lemn care se sparge, el se liniștește. Simt asta când nu se mai încordează, în timp ce continui să îl mângâi pe părțile laterale ale capului. Un ultim sughiț și el se liniștește complet, cu trupul relaxat. Nici măcar nu are timp să realizeze ce se întâmplă când îi răsucesc gâtul cu o smucitură violentă, însoțită de un sunet sec de pocnitură. Mort. Mort înainte de a apuca să vadă iadul. Mort înainte de a apuca să vadă iadul. Ușa cedează. Mobila e împinsă înapoi. S-ar putea să fiu sfâșiat membru cu membru în timp ce țip. Cel puțin îngerașul meu este în siguranță. Este în siguranță. Este în siguranță. Este în siguranță. Sunteți în regulă? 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 Am reușit să-i alungăm. Încheiere. Ți-a plăcut? Acesta a fost primul videoclip pentru care am folosit inteligența artificială în crearea părții grafice. Și cu toate că pare simplu, doresc să îți spun că am muncit 56 de zile. Mai exact,
448 de ore. Dar din păcate, din cauza naturii nișate a subiectelor horror pe care le creez cu har, la fel ca și majoritatea videoclipurilor de pe canal, nici acesta nu conține reclame. Oare tu, dacă nu ai avea niciun câștig de pe urma muncii pe care o depui undeva, ai continua? Crezi că munca mea de aproape 10 ani ar trebui răsplătită? Și nu mă refer doar la acest videoclip, pentru că la toate muncesc exagerat. Dacă da, te rog, ajută-mă. Intră pe noul site pool0.com și ai o secțiune dedicată unde poți face donații. Găsești linkul în descriere. Mulțumesc! Acum vreau să îți spun primul comentariu nou și pe subiect. La episodul anterior din seria Top 10, toate ca toate, dar nici vacanța nu aștept așa de tare. De asemenea, doresc să îți arăt secvența necenzurată din episodul anterior. În timp ce îl priveam, gura începea să îi se deschidă, dar deja îmi simțeam mâinile că îi atingeau capul. Pielea lui era tare și rece. Din fericire, The Anomaly a știut cu exactitate secvența cenzurată din episodul anterior, iar din acest motiv va transmite câteva cuvinte. Salutare tuturor fanaticilor și nebunilor de pe pool0.com. Iar acum, o altă secvență cenzurată. De ce nu mergi la poliție chiar acum? Îți permiți un avocat. Dar cineva a bătut la ușă și lumea i s-a prăbușit sub el. M-au găsit. Nu știi videoclipul cenzurat? Lasă un comentariu în care scrii titlul videoclipului cenzurat, urmat de linkul acestuia și secunda unde se află secvența exactă. Recompensa este apariția sau mesajul tău în următorul episod din seria Top 10. Mai multe detalii pe site-ul pool0.com. Acum vreau să-ți spun câteva comentarii pe subiect de la episodul anterior din seria Top 10. Doamne, ce fericit sunt că Puls de odinioară a revenit. Intense? Bine, Puls, îs aici de la începuturile tale. Sunt și fanatic acolo la tine pe site. Așteptam de atâta timp ceva de genul. Sper să fie la fel de lung topul, cum era înainte. Sunt destul de vechiuțe, Puls. Felicitări pentru videoclip și pentru improvizație, două. Mă bucur enorm că poveștile vechi s-au întors. Îmi aduc aminte ce încântat eram când le ascultam. Bun, mulțumim pentru o nouă seară perfectă. Abia aștept să ascult videoclipul. Aștept topul ăsta de atâta vreme. Ultimele două povești mi-au plăcut mult. Te urmăresc de când aveam 10 ani. Acum am 16. Îmi place foarte mult cum ai evoluat, de la poveștile pe care le spui și felul în care le spui, inclusiv vocea ta, care e atât de bună, nici nu știu cum să o descriu. Cred că ultima poveste m-a făcut să-mi cadă o lacrimă. Omul ăla chiar era fericit, dar frate, asta o însemna că a devenit nemuritor sau poate o probabilitate cum că conștiința i-a părăsit trupul. Nu uita, primul comentariu pe subiect la acest videoclip va apărea în încheierea următorului episod din seria Top 10, iar alte comentarii aleatorii, dar pe subiect, vor apărea la scurt timp după. În încheiere, aș avea rugămintea să dai un like sau un dislike și să scrii un comentariu cu un subiect pe care ai dori să-l abordezi în unul din următoarele episoade din seria Top 10. Și nu în ultimul rând, doresc să îți mulțumesc din suflet că m-ai urmărit, iar dacă dorești să fii înștiințat despre următorul videoclip, te rog să te abonezi canalului și să îți activezi notificările pentru a nu rămâne fără Puls 0.